Emisiune prezentată de Pastel Ceramica, design radar iluminat arhitectural, Alumil, eficiență termică și confort, Row Collection by Piatra Online. Designul este ceva care poate fi emoțional, romantic, poetic, uman și totuși este acel act care ne duce constant înainte. Sunt cuvintele lui Karim Rashid, unul dintre cei mai vizionari și prolifici designeri internaționali. De ce este atât de important designul? Pentru că ne înconjoară zi de zi. Cineva a proiectat tot ce vezi în jurul tău. Astăzi la Casa Magazin, Karim Rashid ne vorbește în exclusivitate despre importanța designului în viața noastră. Bună dimineața și mă bucur să ne regăsim! Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine în următoarele 30 de minute să descoperim subiectele ediției de astăzi. Astăzi la Casa Magazin, Karim Rashid și armonia contrastelor. Amenajare Horeca inspirată de Sicilia. Design de obiect, corpuri de iluminat interactive. Arad NZEB Road Show. Designul spațiilor Horeca nu este doar despre estetică. Pentru ca un restaurant să devină de succes, este nevoie ca proiectul și conceptul de amenajare să țină cont de mai mulți factori. O bucată de Sicilia vine la București, transpusă în proiectul de amenajare a unui restaurant de inspirație italiană. Proiectul combină elemente de design biofilic cu o cromatică ce aduce aminte de pământ, foc și soare. Deși proiectul de amenajare este mai degrabă eclectic, rezultatul aduce un omagiu a ceea ce italienii numesc la gioia de vivere, sau mai bine zis bucuria de a trăi exprimată într-o paletă cromatică vie. Este vorba despre un restaurant cu specific italienesc, unde noi ca amenajare interioară am abordat designul biofilic, am folosit tonuri pământii inspirate din natură, atât pentru parduseală cât și pentru tonurile de verde, de la draperii și scaune de un verde închis până la galbenul care vitalizează spațiul. Toate au menirea de a face o incursiune cumva prin toată partea naturală a lucrurilor și să ne sugereze astfel și prospețimea ingredientelor folosite mai departe de bucătărie. Accentul este pus pe confort, iar elementele de design biofilic sunt și de rotunjimile inspirate din formele organice. Evocarea Siciliei se face și prin transpunerea diversificată a elementelor împrumutate de la echipamentele de sunet, ca de exemplu magnetofoanele, și transpuse în colțuri, muchii sau arcade. Provocarea cea mai mare a spațiului a fost înălțimea limitată pe care am avut-o de la început și cumva a trebuit să jonglăm cu alte elemente care să creeze o ambianță totuși plăcută și nu apăsătoare, să ni se pară că ne apasă plafonul de deasupra. Imperfecțiunile spațiului au fost transformate de către designeri în avantaje. Astfel, oricine calcă pragul restaurantului este invitat într-o călătorie inițiatică. Spațiul este ușor fragmentat datorită configurației interioare a parterului clădirii și prin urmare am hotărât să punem în valoare acest element și să transformăm parcursul de la intrare până în spatele restaurantului ca o suprapunere succesivă de leere și care te fac să descoperi spațiul pe măsură ce stai mai mult în acesta. Din zona intrării se poate vedea o parte de music box, apoi o parte de expunere de retail de produse autentice italienești, iar mai departe în layerul 2 descoperim barul, care are o placare ceramică realizată manual. Teracota arsă de soare și tonurile de pământ sunt doar câteva din aspectele care invocă Sicilia și care au fost transpuse în finisajele ceramice ale barului. Forma barului a fost aleasă tocmai ca pentru acesta, după ce îl descoperi în cel de-al doilea layer, să te invite pe un parcurs fluid de a traversa și de a continua mai departe descoperirea spațiului interior. De asemenea, am dorit să creăm anumite alveole relaxate
și intime pentru viitorii clienți ai restaurantului și au apărut cele două bafere, cumva ca niște alveole intime realizate prin două canapele în formă de U. Pentru finisaje am optat pentru o gresie de inspirație din marmură Emperador pe jos, combinată cu o placă ceramică decorativă cu inspirație tot așa din vegetație. Iar pentru placarea pereților am optat inclusiv pentru o faianță standard, care este vălurită și are o glazură care te duce cu gândul și îți amintește de teracota naturală, clasică. Scopul amenajării a fost de a crea un restaurant cât se poate de contemporan și bine integrat în peisajul urban, dar care să surprindă atmosfera jucăușă și plină de spirit a Italiei într-un spațiu cald și organic. Despre Karim Rashid am mai vorbit și în alte ediții Casa Magazin. Astăzi însă vă prezentăm în exclusivitate cele mai noi colaborări ale sale, lansate recent la Milano Design Week. Campionul designului democratic, Design Pervert, sau pur și simplu Karim Rashid. Celebrul designer a realizat și în acest an, cu ocazia săptămânii designului de la Milano, un adevărat spectacol al culorii și formelor fluide transpuse în noile sale colecții de corpuri de iluminat și mobilier. Un lider recunoscut la nivel internațional în design, Karim modelează interacțiunile oamenilor cu lumea prin abordarea sa inovatoare. We're losing our differentiation, and we are all different, and we shouldn't lose that. Because at some point there'll be no boundaries, there'll be no borders. They may not be countries anymore, but there'll be us. And us, the difference is we're all different. Despre el se spune că a fost cel care a făcut popular designul democratic și este o legendă a industriei cu peste 4.000 de produse realizate, 300 de premii și colaborări în peste 40 de țări. A proiectat pentru o gamă impresionantă de clienți de la Alessi la Georg Jensen, de la Umbra la Prada, de la Miyake la Method, iar anul acesta la Milano pentru Driade, Maurizio Riva și Sanssouci. Cu fiecare colaborare, designerul reușește să surprindă și să schimbe radical estetica designului de produs și chiar natura culturii consumatorului. Less is really more. And the reality is we're realizing that phrase also is relevant to what we're doing to the earth. If we produce less or we extract less from the earth, let's say, or we let's say inventory less, like we have manufacturing on demand, etc., etc. Yeah, we will actually, as human beings, prevail and evolve and continue and survive. And that's the key, is survival in a way, you know? We need to get rid of paper, we need to, dematerialize. So why do we need all this stuff? And we don't need all this stuff. And the digital age, with the tools we have and the communication we have, we can accomplish what we did before COVID with so much less, in a way, you know? So I think the digital age came about for us to survive. Surprinzător în acest an a fost rezultatul colaborării cu un producător de top de sticlă și instalații de iluminat. Colecția Cincin expune un design rafinat, opulent și contemporan în același timp, care se joacă cu percepția. They asked me to make some sort of what we would call today a chandelier, but a contemporary chandelier. So their expertise is this technology, not only of glass, but of different sort of finishes and coatings on glass. So I developed several concepts. But then I had worked on a project a couple of years prior of a wine glass, and the idea of the wine glass had loops on it so they could hook onto the wine bottle. So when you carry the wine bottle, you bring 4 glasses with you. And the nice thing about the loop was this, right? Because I can do that, it's very nice, right? Colecția Cincin prezintă instalații fluide în nuanțe aurii, formate din componente de cristal, modelate în pahare de vin în diferite dimensiuni, fiecare suspendat de inele de sticlă și finisate cu un tratament revoluționar denumit nano-coating. Efectul este un paradox perfect, paharele par pline, dar sunt goale, atârnă, dar nu se revarsă nimic. We decided when we were making the concepts, one of the employees in my office, Lynn, she said, why don't we take that wine idea of the loop and we hang from the loop and run the light into each one. So we tried it. Technologically, it was quite difficult actually to do, but this is the result. And then of course I called it Chin Chin because we're in Milano, we're celebrating Italian Design Week. So, and even though it's a Czech company, they like the idea too.
So that's the end result. Sticla este unul dintre materialele preferate ale designerului datorită posibilităților creative pe care le oferă. Cincin celebrează acest material și transmite bucuria efervescentă a petrecerilor reușite. For me, it's actually sort of a bit decorative because I'm not so decorative generally, you know. But at the same time, I sort of like the result of it because what I like about these sort of chandeliers is you're reconfigurable forever, right? So you could do them vertically or have a few or a single one over a dining. You know, it'd be nice in a restaurant, one on over each table, that sort of thing. So. Cunoscut pentru abordările sale atipice, influența lui Rashid asupra designului s-a extins pe tot globul, revista Time descriindu-l drept cel mai faimos designer industrial din toate Americile. Și nu este de mirare că i-a acordat o astfel de distincție. Lucrările lui Karim se află în 20 de colecții permanente din întreaga lume, fiind expuse la MoMA și Centrul Pompidou. Lumină, natură, percepția timpului sunt teme pe care un designer industrial din Cluj le imprimă corpurilor sale de iluminat. Catrinel Săbăceag a primit numeroase premii internaționale, dar și brevete de invenții pentru lucrările sale. M-am făcut curioși să vedem despre ce este vorba. Lumina capătă o nouă dimensiune, se simte și se poate atinge cu ajutorul corpurilor de iluminat realizate de Catrinel Săbăceag. Prin obiectele sale interactive, ea proiectează experiențe care provoacă percepția și vizualizează forțele invizibile care ne înconjoară într-o manieră captivantă. Creațiile lui Catrinel se încadrează între design de produs, instalații luminoase și sculptură și au fost multiplu premiate internațional. Drumul meu a început încă de când eram foarte mică. Inițial eram foarte atrasă de zona aceasta creativă, de improvizație, mai ales în natură. Mergeam foarte mult în natură și făceam diferite land art-uri, care sunt practic intervenții în natură. De exemplu, puneam diferite pietre în niște forme, ca un fel de mini-sculpturi. De la copilul care experimenta cu natura și până la artistul și designerul de astăzi a fost o cale lungă. Catrinel a studiat designul de produs în Scoția la Universitatea din Edinburgh și Lund School of Design, ca mai apoi să lucreze și să se specializeze în atelierul unuia dintre cei mai cunoscuți designeri și artiști contemporani, Nacio Carbonell. În Scoția era o abordare, să zic așa, mai clasică, mai tehnică și după 2 ani de studii acolo am decis să plec un an în Olanda, în Eindhoven, care este un centru foarte efervescent pentru design și cumva e o abordare mult mai experimentală și mai creativă. Și acolo, să zic așa, mi-a început drumul mai personal. Am început să-mi caut mai mult voce, am fost foarte inspirată de designerul Nacio Carbonell la care lucram, care avea oarecum obiecte între artă și design. Deci era cumva o chestie de a, să zic, questioning the status quo, adică să nu iei regulile din design de-a gata, ci să fii experimental, să definești propria ta identitate în domeniul acesta. Abordarea ei multidisciplinară își găsește adesea rădăcinile în știință și filozofie, în timp ce realizarea, destul de experimentală, este orientată spre explorarea materialului. Aceasta este morfoza, care numele provine de la cuvântul metamorfoză. Este un obiect de design care schimbă culoarea și intensitatea atunci când interacționezi cu ea. Deci, practic, oarecum privitorul este cel care o aduce la viață și poți observa o serie de cristale care sunt dispuse pe suprafață împreună cu mai multe filtre optice stratificate care creează aceste efecte colorate, dar de fapt lumina care este în interior este doar lumină albă. Deci toate culorile provin din faptul că ea este divizată în spectrul ei. Este un proiect foarte complex la care am lucrat în jur de 4-5 ani, care are și brevet internațional, a luat și premiul acum la Transylvanian Design Week, a fost și nominalizat la Köln Design Week la premii. Munca lui Catrinel este condusă de interesele ei în percepție și mișcare. Temele pe care le abordează cel mai mult sunt timpul, entropia, lumina și natura. Acum, în principal, m-am setat în zona asta de corpuri de iluminat, am început să lucrez mai mult cu lumina, pentru că cred că are foarte mult potențial înspre a crea obiecte și instalații care au un impact emoțional puternic asupra oamenilor, pentru că este un mediu, lumina oarecum este un mediu imersiv în sine. Practic, cred că este a 5-a dimensiune, să zic, din punctul meu de vedere. Designerul folosește o combinație de tehnici avansate de producție, cum ar fi tăierea cu laser, dar și cele clasice ca turnarea. De exemplu, aici avem un
corp de iluminat care se numește Noosphere și care are un efect de tridimensional, care practic este o iluzie optică, este de fapt o hologramă. Obiectele întruchipează adesea o schelă de componente tehnice care este folosită pentru a imita un fenomen de inspirație organică. Lucrez cu materiale foarte diverse, dar am observat că în general am o înclinație spre materialele transparente, semi-transparente, semi-opace. De exemplu, acesta este un material care se numește sticlă dicroică, care în funcție de unghiul în care este privită își schimbă culoarea. Acesta este Onda Flame, care face parte din colecția Onda și incorporează acest material dicroi care în funcție de unghiul în care este privit își schimbă culoarea și iluminarea plasată în interior creează un efect de tunel de lumină infinit. Iar discurile, de exemplu aici avem Onda Kit care este modular, discurile se pot scoate și se pot schimba între ele, deci ele vin într-un set de 8 sau 10 discuri. Creațiile designerului clujan au fost expuse în Scoția, Suedia, Anglia, Olanda, Italia și Germania. În plus, lucrările ei sunt prezentate în publicații precum Dutch Design Week Mag, Design Wanted și nu numai. Rămâneți cu noi! După pauză vorbim despre Arad NZEB Roadshow. Aplicarea standardului Nearly Zero Energy Buildings, NZEB, în România înseamnă de fapt o schimbare de paradigma a modului în care se construiește. Cum se pun în practică aceste standarde? Aflăm de la inginerul constructor Marius Șoflete și de la NZEB Roadshow, eveniment care a avut loc la Arad la începutul lunii. Standardul NZEB, Nearly Zero Energy Building, este un concept devenit obligatoriu în construcții de la începutul acestui an și cuprinde atât clădirile noi cât și renovările majore. NZEB Roadshow este un eveniment care explică și promovează aceste noi standarde, iar în această lună a ajuns și la Arad, în curtea unuia dintre cei mai mari distribuitori de materiale de construcții din Banat. NZEB vine de la Nearly Zero Energy Building, adică clădire cu consum de energie aproape egal cu zero. Este noul standard de eficiență energetică obligatoriu în România pentru toate construcțiile noi realizate după 17 ianuarie 2023, prin care se impune o eficiență energetică crescută pe o clădire, emisii de gaze cu efect de seră generate de către arderea combustibililor fosili, emisii reduse și generarea cel puțin 30% din energia consumată de o clădire din surse regenerabile. Prin aplicarea standardului NZEB pe o clădire putem să reducem cu până la 70% consumul de energie pentru încălzire a unei case, în comparație cu modul în care noi eram obișnuiți să construim până acum. Asta înseamnă că toate facturile noastre de gaz sau de curent se reduc cu până la 70%. Evenimentul a reunit experți din domeniile construcțiilor și eficienței energetice, furnizori de soluții și tehnologii pentru realizarea clădirilor cu o performanță energetică ridicată. Standardul NZEB se aplică pe orice fel de clădire și de sistem constructiv, așa că să demonstrăm ce înseamnă să construiești astăzi corect în acest standard. Am adus aici, în acest maraton, 4 machete de detalii de casă 1 la 1, adică sunt niște bucăți întregi scoase din casă, pe 4 sisteme constructive, cele mai des folosite în țară, prin care să ilustrăm într-un mod aplicat cum se construiește corect astăzi în NZEB. De exemplu, dacă luăm cel mai cunoscut sistem de construcție din România, blocuri ceramice cu structură de beton armat și termosistem, astăzi, pentru a ajunge în NZEB cu un astfel de sistem constructiv, trebuie să punem cel puțin 15 cm de termoizolație pe casă, de preferat vată minerală, cam 25 cm de termoizolație la acoperiș în 2 straturi, iar diagrama asta colorată de aici ne arată cum s-ar duce căldura din casă și putem să vedem unde este roșu, este cald, unde este albastru, este rece și noi vrem să păstrăm căldura cât mai mult în casă. Același lucru se aplică și la fundații, vedem cum se termoizează corect fundațiile stânga-dreapta, cum se fac corect detalii de etanșări și pe laterale putem să vedem cum se montează corect ferestrele, pentru că ferestrele sunt un punct sensibil. Atât clădirile pe structură clasică, cât și cele pe structură modernă trebuie să se supună acestor standarde. Astfel, unitățile la scară reală prezentate în cadrul evenimentului au arătat modul în care materialele de construcție ar trebui utilizate corect ca să se atingă aceste standarde. Structura de rezistență a casei se poate face din panouri încreiate cu grosimi de la 6 cm la 30 cm
ce pot să rămână aparent la interior, tot sistemul este uscat. De asemenea, se termoizează pe exterior cu 15-20 de cm de vată minerală la nivelul pereților, la nivelul articolului și 20-25 cm de vată minerală pe acoperiș. Asta este, de exemplu, un tip de vată cu pantă și pe care se poate monta direct panoul fotovoltaic de care avem nevoie. Iar la nivel de fundații, în cazul de față, avem o fundație pe pietriș de spumă de sticlă, o termoizolație făcută 100% din material reciclat. Toată sticla de termopane și de parbrize care nu se mai poate recicla se transformă în această piatră termoizolantă și iarăși putem să vedem ce bine și curat și frumos conservă energia un astfel de detaliu. Un element important pentru asigurarea independenței energetice sunt și panourile fotovoltaice. În standardul NZEB trebuie de asemenea să avem și panouri fotovoltaice pentru a genera o parte din energie și avem aici în premieră folosită în România țigla fotovoltaică, care bucată cu bucată se poate monta pe un acoperiș și se poate integra foarte bine într-o arhitectură tradițională, dar pentru ca energia electrică furnizată de panourile fotovoltaice să fie într-adevăr folosibilă într-o casă, prima oară trebuie să economisim. Adică până să apucăm să producem, trebuie să economisim. În cadrul evenimentului au fost prezentate 4 unități mobile, replici la scară reală a sistemelor de construcție din țara noastră, de la structură clasică pe lemn, structură metalică ambutisată și până la cea din panouri prefabricate. Aici avem ilustrate foarte bine detalii de tanșeitate. Am făcut un caz în care putem să punem termoizația și la interior. Nu este cazul preferat sau ideal, dar este și asta o soluție. Atenție foarte mult la o casă pe lemn, cum se face fonoizolarea, pentru că știm că casele din lemn scârție, dar aici am creat mai multe detalii de fonoizolare pentru a vedea cum ne protejăm de sunet. Acoperișul de asemenea cu termoizație în 2 straturi, bariera de vapor care ne ține aerul cald în casă, eventuale sisteme de răcire dacă este cazul. Uniunea Europeană a stabilit o serie de obiective pentru reducerea poluării și reducerea consumului de energie din surse fosile, deoarece sectorul construcțiilor este responsabil de aproximativ 40% din consumul de energie din surse neregenerabile și emiterea de gaze cu efect de seră. Acestea au fost subiectele de astăzi. Nu ratați edițiile viitoare, când revenim cu multe subiecte exclusive de la cei mai celebri designeri internaționali, dar și cu prezentări inedite de design. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să urmăriți platformele de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, unde urc periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune prezentată de Pastel Ceramica, design radar iluminat arhitectural, Alumil, eficiență termică și confort, Row Collection by Piatra Online.